Salutare și bine v-am regăsit pe canalul Flavius Tech. Am promis că o să revin după ce folosesc tastatura de la Keychron pe un termen mai lung, ca să vin cu o recenzie după ce am folosit-o. Ce pot să spun despre tastatură? Are câteva minusuri și pe asta o să mă axez și eu. Primul minus care mi se pare destul de mare este la așezarea tastelor. Mi se pare că distanța între F-uri și restul tastelor este foarte mică. Ăsta e unul din minusurile de layout. Tastele astea se zgârie foarte ușor, deci trebuie să aveți grijă de ele, să nu le zgâriați cu obiecte dure, pentru că vor rămâne așa imprimantele, deci sunt susceptibile la zgârieturi. Mă refer cu obiecte ascuțite la acele tipuri de zgârieturi, pentru că se vor vedea. Un alt lucru care îmi displace și e destul de rău e butonul de switch-ul acesta de on-off și pentru USB. Ăsta nu mă deranjează pentru că nu-l folosesc niciodată, cel de Windows sau de Mac. Dacă aveți Mac sau Windows puteți să comutați. Dacă îl comutați din greșeală, anumite taste nu vor funcționa de genul acesta de Windows, vor funcționa diferit. Asta e al doilea minus, butonul ăsta, switch-ul ăsta este extrem de mic și foarte greu să prinzi, are 3 poziții, fiind și distanța foarte mică între poziții, e foarte greu să-l pun pe off sau câteodată îl pun pe USB din greșeală. Asta e al doilea motiv care îmi displace tastatura, sau al treilea, dacă punem și un alt lucru care mi-ar fi plăcut să văd de data aceasta la tastatură. Mi-ar fi plăcut să văd o baterie mai mare și o carcasă puțin mai mare, ca să distanțeze și tastele astea, ca să și distanțeze puțin F-urile față de restul tastelor. Ar fi fost ideal. Și dacă se făcea acest lucru, dacă se făcea această distanțare și era carcasa puțin mai mare, mi-ar fi plăcut să aibă puțin margini pe conturul tastelor, e mult mai ok așa. Nu știu de ce le fac atât de compacte, că nu văd pe cineva să stea să care tastaturile astea după ei pentru portabilitate, sau aș înțelege, da, dacă ar fi... Probabil sunt și persoane care iau tastatura după ei și vor să fie cât mai compacte. Eu nu, aș prefera să fie puțin mai mare. Și dacă era mai mare, automat încăpea și următorul lucru negativ care îmi displace. Bateria, deși e suficient de bună, când se golește bateria, luminozitatea tastelor va scădea odată cu scăderea bateriei. La cât s-au ieftinit bateriile și acumulatorii în general în ultimii 5 și 10 ani, nu știu, cred că genul ăsta de baterie, dacă ar fi să fie dublă la capacitate, nu cred că ar costa mai mult de $10 o baterie pentru o tastatură de genul ăsta. Deci nu văd motivul pentru care o tastatură de 700 de lei aproape nu poate să aibă dublu de baterie. Și fiind bateria mai mare, automat putea să facă și carcasa mai mare ca să o încapă acea baterie. Deci nu era o problemă majoră. Ăsta e alt lucru negativ care nu-mi place bateria, deși ține mult, să nu vă așteptați că o încărcați și o dată la 2 zile. Ține cam 3-4 zile de utilizare cu luminozitate la maxim la taste. Alt lucru neplăcut la tastatură este, aici ține mai mult de sens subiectiv. Nu-mi place tasta asta de Enter, pentru că am la laptop Enter în formă de L și mereu apăs pe asta greșit. Bine, am modificat asta, am modificat-o din soft și am putut să o modific foarte simplu și am configurat-o să-mi apese pe Enter de pe tasta asta. Cam astea sunt minusurile și a mai fost un minus, nu știu, s-a întâmplat odată, nu mai funcționau tastele, nu știu de ce. A trebuit să o scot din Bluetooth, să o scot de pe calculator din Bluetooth, să-i dau remove la device și să-l o împerechez din nou ca să funcționeze. Nu știu care a fost treaba. Este posibil să fi fost ceva din Windows, cel mai probabil a fost ceva legat de Windows-ul meu. Nu cred că a fost tastatura de vină, dar vă spun ca să o trecem și pe asta în revistă. Eu încerc să mă orientez pe punctele negative ale produselor, pentru că cele pozitive sunt destul de comune și destul de dezbătute de alți youtuberi, așa că eu mă axez pe partea asta negativă a lucrurilor. Una peste alta, nu știu, cred că mai mult de 400-450 de lei n-aș fi dat pe o tastatură de genul ăsta.
Cred că se putea mai bine la 650 de lei, cel puțin o dublare a capacității bateriei se putea puțin mai mare. Pur și simplu spațiul ăsta e prea mic între F-uri, mi se pare prea mic și e ușor de apăsat. Țineți cont că eu pe blog și descris de regulă scriu cu diacritice și activez toate tastele astea și mereu apăs din greșeală pe F-uri din cauza asta. Iarăși butoanele astea am vrut eu să le reconfigurez, că nu le văd scopul, deci aș pune buton de microfon aici și aici de cut. Buton de cut le-am reconfigurat din soft, dar astea sunt probleme ușor de rezolvat, nu e sfârșitul lumii. Dar v-am spus, butonul ăsta e extrem de enervant, deci ăsta, ca să-l pui pe off, trebuie să-l pui pe mijloc și e aproape imposibil să-l pui, trebuie să dai foarte fin de buton, ceea ce e destul de enervant. Switch-urile se comportă exemplar, sunt perfecte, deci se apasă la fel ca în prima zi, nu s-au degradat deloc, nu țineți cont că ele au fost și lubrifiate din fabrică. Cam asta e tot ce am pentru voi pentru astăzi. Cu mine vă veți revedea săptămâna viitoare. Flaviște vă salută, pe curând!